Un tânăr a fost grav rănit și a ajuns la spital după ce mașina în care se afla a derapat de pe traseu și s-a tamponat într-un copac. Totul s-a petrecut în dimineața de 18 februarie, în apropiere de satul Troița Nouă din raionul Anenii Noi. În momentul impactului, în automobil se aflau 5 persoane, șoferul și 4 pasageri, și se deplasau spre Anenii Noi. Potrivit poliției, șoferul de 58 de ani care conducea o mașină de teren a accelerat într-o curbă și a pierdut controlul volanului, iar vehiculul a ajuns într-un copac de pe marginea drumului. Deplasându-se la fața locului, poliția a stabilit că pe traseul R30 km 16, automobilul de model Hyundai, la volanul căruia se afla un bărbat de 58 de ani, având 4 pasageri, în timp ce se deplasa din direcția Căușei spre Anenii Noi, nu s-a isprăvit cu ghidajul din motivul neadaptării vitezei necesare la intrare în curbă și, neținând cont de poleiul de pe carosabil, a derapat de pe traseu, tapânându-se într-un copac de pe marginea drumului. În urma impactului a avut de suferit doar un pasager în vârstă de 29 de ani care a fost transportat la Spitalul Raional Anenii Noi. Testat cu alcool, testul s-a stabilit că șoferul nu consumase băuturi alcoolice. Oamenii legii investigează cazul.